So let's look at 2 Corinthians 4, verses 7 to 18. Haideți să ne uităm la 2 Corinteni 4, de la 7 la 18. And we want to talk about the suffering of a new covenant ministry. Vreau să vorbesc despre suferința din cadrul sau în mijlocul unei lucrări a noului legământ. Now, I don't know how you do this here, but when you are going to get married and you give your future bride a ring, you go buy the ring, right? Nu știu cum e aici, dar la noi când te duci, când vrei să ceri pe cineva de soție, te duci și cumperi inelul pentru viitoarea. Now, 37 years ago, when I bought our rings for Esther, it was a pretty ring in a very plain box. Acum 37 years. Acum 37 de ani, când am cumpărat inelul pentru soția mea, m-am dus și l-am cumpărat și era într-o cutie așa foarte plată, da, e foarte nesemnificativă. And yes, I was married at 16, I understand. But nowadays, I've noticed on TV that now it's as much about the box as it is the ring. Dar am observat că în zilele noastre, am văzut și la televizorul asta, că cutia este mai valoroasă, pare că într-un fel, decât inelul, mai arătoasă cel puțin. You see advertisements on television for engagements ring. You never even see the ring. It's all about the box that it's in and the jeweler that sold you the ring. Și vezi publicitatea, de exemplu, la televizor despre un inel de logodnă, dar interesant este că nici măcar nu ajungi să vezi inelul de logodnă, nu vezi decât cutia aceasta pe care încearcă să ți-o vândă bijutierul. You know, hopefully, when you give her the ring, she doesn't throw the ring away and play with the box. Sper că atunci când îi dai inelul viitoarei să nu să arunce inelul și să se joace doar cu cutia. You know, like children do at Christmas, you know. Cam cum fac uneori copiii de Crăciun. Aruncă jucăria și țin cutia. The problem is that this is what has happened to Christianity. Problema este că asta s-a întâmplat cu creștinitatea. We have this precious, beautiful, glorious light in us. Avem lumina aceasta atât de glorioasă și prețioasă care este în noi. And we are plain, simple, unadorned boxes. Și noi suntem doar niște cutii simple, nesemnificative. But even in Paul's day and all the way down to our day, it has become more about the box than about the light. Dar chiar din zilele lui Pavel până în zilele noastre, cutia a început să fie mai semnificativă pentru noi decât ceea ce este în interior. So we have this ministry. Deci avem lucrarea aceasta. What kind of ministry is it? Ce fel de suferință este? Ce fel de slujire este ea? It's a ministry of the Spirit, chapter 3, verse 8. Este o slujire a Duhului. It's a ministry of righteousness, chapter 3, verse 9. Este o slujire a neprihănirii. It is a ministry of the eternal and permanent, chapter 3, verses 10 through 11. Versetele 3 de la 8 la 10 este o lucrare a celor veșnice. And therefore it is a more glorious ministry, chapter 3, verses 7 through 11. Și capitolul 3 de la 7 la 11, datorită lucrul acesta, este o lucrare glorioasă, a celor glorioase. Therefore, as a consequence of it being that kind of ministry, we do not veil the glory. Și ca și consecință a unei astfel de slujiri, noi nu acoperim gloria aceasta. Rather, we reveal it by bold declaration of the gospel, ci mai degrabă descoperim, arătăm altora lucrul acesta printr-o mărturisire cu foarte multă îndrăzneală. And we live out the gospel in a transformed life. Și trăim Evanghelia printr-o viață transformată.
And not only do we not veil the gospel, but we do not lose heart. Nu numai că nu acoperim Evanghelia, noi nici nu ne pierdem, nu cădem de oboseală. So read chapter 4, read verse 1 and verse 16. You're going to read the top and tail. Hai să citim capitolul 4, versetul 1, după care capitolul 4, versetul 16. Citim capul cumva la cap și după aceea la 4. De aceea, fiindcă avem slujba aceasta, după îndurarea pe care am căpătat-o noi, nu cădem de oboseală. Și 16, de aceea noi nu cădem de oboseală, ci chiar dacă omul nostru de afară se trece, totuși omul nostru dinăuntru se înnoiește zi de zi. Din zi în zi. Do you see how then Paul begins and ends with, we do not lose heart? Observați cum Pavel începe și termină cu același lucru, noi nu cădem de oboseală, de aceea noi nu cădem de oboseală. Now this is Paul's message in the text. Și acesta este mesajul pe care Pavel vrea să-l transmită în We textul have acesta. plenty of opportunity to be discouraged, even to the point of quitting. Avem foarte multe oportunități care ne pot încuraja să fim descurajați și chiar să renunțăm. Paul had struggled mightily in doctrine and correction with the church at Corinth. Și Pavel s-a luptat foarte tare cu corectarea aceasta doctrinară a bisericii din Corint. He had to do this in the context of enormous personal suffering. Și a făcut lucrul acesta printr-o suferință personală foarte puternică. And he endured the public and slanderous opposition by the leaders in the church. Și a trebuit chiar să întâmpine opoziția publică a liderilor bisericii din Corint. In other words, he found what most Christians find. Deci ceea ce el a găsit sau a trebuit să înfrunte ceea ce cei mai mulți dintre liderii, noi ca și lideri, trebuie să înfruntăm. Christian life may be full of glory and joy and peace. Viața creștină poate să fie o viață de liniște, de pace, de bucurie. But there is also great heartache, difficulty, and suffering that comes to us as well. Dar în același timp avem și foarte multe suferințe și dureri și lucruri grele care vin asupra noastră. But not only will he not quit, he will not be downcast. Dar nu numai că el nu va renunța, dar nu va fi lăsat jos. So he will not lose heart. El nu va cădea de oboseală. And that is because the ministry is all about glory. Și asta pentru că slujirea este despre glorie, despre slavă. Listen to this as we work through this. Ascultați în timp ce lucrăm prin asta, prin textul acesta. It is a ministry with more glory, chapter 3, verse 8. Este o lucrare cu mai multă glorie în 3:8. It is a ministry with a surpassing glory, chapter 3, verse 10. Este o lucrare cu o mai mare glorie. It's an it's a surpassing, it's greater than, it overflows. For the Da, o lucrare care dă pe din afară de glorie. It is the glory of the Lord into which we are being transformed, chapter 3, verse 18. În 3:18 vedem că suntem transformați în gloria aceasta lui Hristos. Chapter 4, verse 4, it is the gospel or the good news of the glory of God. În 4:4 vedem că este Evanghelia slavei lui Hristos. In chapter 4, verse 5, it is the glory of God in the face of Jesus Christ. Și în 4:6 vedem că este cunoștința slavei lui Dumnezeu pe fața lui Iisus Hristos. In chapter 4, verse 15, it is a thanksgiving that abounds to the glory of God. Chapter 4, verse 15. 4:5 vedem că sporește cu mulțumiri spre slava lui Dumnezeu. And in chapter 4, verse 17, it is an eternal weight of glory. Și în 4:17 vedem că este o greutate veșnică de slavă. So when you're thinking about ministry, do you think about glory? Deci când te gândești la slujire, la lucrare, te gândești cumva la glorie? If not, you need to go through these two chapters
and just mark every time the word glory or a form of it occurs in the text. Dacă nu, trebuie să treci prin textele acestea, capitolul 3 și capitolul 4, și să subliniezi toate cuvintele acestea, termenii aceștia, glorii care apar. Now, when you think of this ministry being about glory, then you think that most of the time we would be up and positive and encouraged and happy and Când te gândești la lucrarea aceasta ca fiind glorioasă, te gândești că există tot timpul momentele în care ești fericit și ești bucuros și mergi înainte și ești încurajat. But honest Christians, honest ministers, honest servants, honest leaders know it isn't really like that. Dar slujitorii sinceri, autentici, credincioși autentici, liderii autentici știu că nu întotdeauna lucrurile stau așa. And so here is the root of so much discouragement. Uite, rădăcina la așa de multă descurajare. We have this glorious treasure of light in earthen vessels that are frail and are failing in our supply. Avem comoara aceasta în vase de lut care Frail and failing. care se sting și care sunt atât de slabe. So, let's look at the problems that are encountered then. Hai să ne uităm la problemele care sunt întâlnite. Listen to verse 7. Versetul 7. Comoara aceasta o purtăm în niște vase de lut, pentru că această putere nemaipomenită să fie de la Dumnezeu și nu de la noi. Here is God's purpose. Aici este scopul lui Dumnezeu. It is like this so that the glory will be obviously from God. Este așa pentru ca să vedem în mod evident că gloria vine de la Dumnezeu. So that people will know that it's not us, but it is God's power. Oamenii vor ști că lucrurile nu stau la noi, nu de la noi vin lucrurile, ci este puterea lui Dumnezeu. So in order to do that, then there is the pain of our experience, verses 8 and 9. Și pentru ca să existe lucrurile acestea, atunci trebuie să apară durerea experienței noastre. All right. Treasure, earthen vessels, and now verses 8 and 9. Avem comoară, vase de lut și apoi versetele 8 și 9. Suntem încolțiți în toate chipurile, dar nu la strâmtorare, în grea cumpănă, dar nu deznădăjduiți, prigoniți, dar nu părăsiți, trântiți jos, dar nu omorâți. There it is. This is what is happening to us. Uitați, astea sunt lucrurile care ni se întâmplă. We are being pressed down and squeezed in. Noi suntem trântiți și strâmtorați. Yeah. But we are not in a place without help. Dar nu ne aflăm într-o poziție, într-un loc fără de ajutor. We may not be able to see the road ahead, but we are not at a dead end. S-ar putea să nu vedem calea mai înainte ce urmează, dar să știți că nu suntem pe o cale care nu are capăt. We are pursued and hunted down, but we are not without friends. Noi suntem prigoniți și căutați să fim puși jos, dar nu fără prieteni. We are thrown down and may be removed from a position of trust and preeminence. Suntem puși la pământ și luați dintr-o poziție poate proeminentă. But we are not utterly cut off from the people of God. Dar nu suntem tăiați din părtășia aceasta a oamenilor lui Dumnezeu. We are afflicted. Cercul oamenilor lui Dumnezeu. We are afflicted, perplexed, persecuted, struck down. Nice. Sorry. The front side of those statements. Da, suntem strâmtorați, deznădăjduiți, prigoniți, trântiți jos. Dar în contextul nostru. Yeah. But it sounded much better. No, it sounds very good. But we are carrying glory. Dar noi purtăm, ducem glorie. How can this be?
Și cum poate să se întâmple lucrurile așa? God is at work to break the earthen vessel. Dumnezeu lucrează pentru ca să spargă vasul acesta de lut. And verses 10 through 12 tell us what is actually going on. Și versetele la 10 la 12 ne spun de fapt lucrurile care au loc, care se întâmplă. Now, I want to give you sort of an outline here before we read it so that you'll hear it in the reading. Există o schemă pe care vreau să vă o prezint aici, în cuprins înainte să citim textul. Here is the reality that explains our experience. Aici vedem realitatea care explică experiențele noastre. The reason that these circumstances come. Motivele sau argumentul pentru care vin experiențele acestea asupra noastră. And the result in what it produces. Și rezultatele și efectele pe care experiențele acestea le au. Now, let's read verses 10 through 12. Să citim de la 10 la 12. Purtăm întotdeauna cu noi, în trupul nostru, omorârea Domnului Isus, pentru ca și viața lui Isus să se arate în trupul nostru. Căci noi cei vii întotdeauna suntem dați la moarte din pricina lui Isus, pentru ca și viața lui Isus să se arate în trupul nostru muritor. Astfel, că noi lucrează moartea, iar voi viața. We are crushed. We are afflicted. Noi suntem trecem prin probleme. We are perplexed. Noi suntem perplexați. We are persecuted. Noi suntem persecutați. We are struck down. Noi suntem puși jos. But what is actually happening is we are carrying the death of Christ. Dar ce se întâmplă de fapt este următorul lucru. Noi purtăm moartea lui Hristos. Do you see that? Observați asta? See that in verse 10? Da. Always carrying in the body the death of Jesus. Purtăm întotdeauna cu noi în trupul nostru omorârea Domnului Isus. That's the reality. Aceasta este realitatea. We are being broken down, handed over to death, carrying the dying of Jesus. Noi suntem puși jos pentru ca astfel, într-un astfel de context, să purtăm în noi omorârea Domnului Isus Hristos. Why? De ce? What's the reason? What's the next verse? Care este motivul, care este argumentul în următorul verset? So that what? Tell me. Ca să se arate slava. Așa, deci, din pricina lui Isus, pentru ca viața lui Isus să se arate în trupul nostru. Asta este. That the life of Christ will be shown in our We are dying so that Christ's living might be put on public display. Noi murim pentru ca viața lui Isus să se arate în mod public. You want to serve Jesus? Vrei să-L slujești pe Isus? You want to be a preacher? Vrei să fii un predicator? You want to be an evangelist? Vrei să fii un evanghelist? You want to teach God's word to people? Vrei să înveți pe copiii lui Dumnezeu cuvântul lui? This is what you get. Asta este ceea ce vei Asta este ceea ce vei obține. Your pages are are they flipping? Okay. Sorry. Because you got that. Oh, now I don't even know where I am. See, I was trying to help you. Thank you. You see what is happening. If you want the new covenant ministry, then you're going to have to be willing to have the new covenant suffering. Dacă vrei să te bucuri de nou legământ, de lucrarea aceasta nou legământ, trebuie să accepti și suferințele noului legământ. See, we want to be able to stand and talk and preach. Noi vrem să stăm în picioare și să predicăm. We want to be recognized as a teacher. Vrem să fim recunoscuți de alții ca și învățători. We want the amazing joy that comes when we speak the gospel and God grants life. I mean, what a moment. Vrem bucuria aceasta că atunci când vorbim, Dumnezeu să dea viața. Ce moment minunat. We don't want to be afflicted.
Și nu vrem să trecem prin suferință. We don't want to be persecuted. Nu vrem să fim persecutați. We don't want to be confused. Nu vrem să fim confuzi. We don't want to be cast down. Nu vrem să fim părăsiți. But it comes with it. Dar toate lucrurile acestea vin împreună, sunt la pachet. And I would say there is no true New Covenant ministry without it. Și pot să spun că nu există nicio lucrare a noului legământ fără elementele acestea. Because ultimately what God is doing is He is releasing the life of Jesus into other people's lives through our being broken down. Pentru că în cele din urmă ceea ce face Dumnezeu este să lase viața lui Hristos în trupurile noastre pieritoare. So here's the result. Și asta e rezultatul. And Paul says here is the fundamental principle of New Covenant ministry. Și el spune aici este principiul fundamental al slujirii noului legământ. We are handed over to death Noi suntem dați morții so that you might receive life. pentru ca voi să primiți viața. Let's put that over our front door. Hai să punem asta la intrarea în biserică. We are dying that you might live. Noi murim pentru ca voi să trăiți. Why? De Well, ce? because Christ died that we might live. Pentru că Hristos a murit pentru ca noi să trăim. We are not higher than our Master. Și noi nu suntem mai înalți decât stăpânul nostru. Here is the fundamental meaning of the cross for power in ministry. Asta este fundamentul principal despre about This is the fundamental principle. This is the fundamental meaning of the cross for power in ministry. How do you have the Este înțelesul fundamental al crucii pentru putere în lucrare, în slujire. We die so that others might be raised to newness of life. Noi murim pentru ca alții să fie să trăiască, să primească viața. Just as Jesus' sacrifice brings life to the church, so our sacrifice brings life to others. Așa cum sacrificiul Domnului Iisus Hristos, jertfa Lui, a dus viață bisericii, asemenea Lui, jertfa noastră sau sacrificiul nostru poate să aducă viața altora. Now, I think in the modern day we need to completely rethink ministry. Cred că în vremea asta modernă în care trăim ar trebui să ne oprim și să regândim cum ar trebui să fie slujirea. I just don't think we think like this. Nu cred că noi mai vedem lucruri în felul acesta. When I preach like this, even in my own church, I can see people getting nervous. Când predic în felul acesta chiar și în biserica mea, văd cum unii oameni devin iritați. When we talk about elders coming on, we talk about this kind of thing. Când vorbim despre a adăuga prezbiteri la cercul prezbiterilor noștri din biserică, vorbim despre lucrurile acestea. You want to be a leader in the church? Vrei să fii un lider în biserică? You ready to die? Ești gata să mori? You ready to be broken? Ești gata să fii zdrobit? You ready to be cast down? Ești gata să fii trântit You ready jos? to be rejected? Ești gata să fii respins? That's what it means. Asta este înțelesul. Acesta este înțelesul. It's not about wearing the red tag in our church, the red tag with the thing that says I'm an elder. Nu trebuie să porți, nu e despre a purta eticheta aceea la gât care spune eu sunt prezbiter, la noi în biserică cel puțin. It's not about sitting around the table of 9 and being able to make decisions for the whole congregation. Nu e despre a sta împreună cu alți 9 oameni la masă și să iei hotărâri. It's about laying down your life for Robert Turner, for the guy who's sleeping on the street and in a box, and God has converted him and his mind is clearing. He hasn't got a clue, but he's going to heaven. Ce înseamnă să-ți dai viața pentru bărbatul acela de pe stradă care a trăit într-o cutie, dar care a fost convertit și a primit o nouă viață în Hristos, despre asta este vorba. Well, how do we put this into action? Și cum punem lucrurile acestea în acțiune? Well, there is the persuasion of our faith. Există o căutare a credinței noastre. Verses 13 to 15. Versetele de la 13 la 15. Însă fiindcă avem același duh de credință,
potrivit cu ceea ce este scris, am crezut, de aceea am vorbit. Și noi credem și de aceea vorbim. Și știm că Cel ce a înviat pe Domnul Iisus ne va învia și pe noi împreună cu Iisus și ne va face să ne înfățișăm împreună cu voi. Căci toate aceste lucruri se petrec în folosul vostru pentru ca harul mare, căpătat prin mulți, să facă să sporească mulțumirile spre slava lui Dumnezeu. Now, I don't want to sort of exposit this, but I want you to notice it was written, and I believe. Nu vreau să fac expoziția acestui text, dar pur și simplu observați și scrie it was written. A fost scris și de aceea am crezut. And Paul is basically saying, I am writing this to you. You need to believe this. Și Pavel spune cu alte cuvinte, uitați, eu vă scriu lucrurile acestea vouă și de aceea voi trebuie să credeți. You want in the church at Corinth, you want to be a super apostle? Time to die. Dacă în biserica voastră în Corint vrei să fii un super apostol, atunci cred că e vremea să mori. You want to go around and have powers of healing? It's time to die. Vrei să te duci prin preajmă și să ai puterea aceasta a vindecării, atunci cred că e vremea să mori. You want to stand with great oratorical wisdom and speak in ways that people are amazed? It's time to die. Vrei să stai în picioare și să începi să vorbești cu o retorică de asta foarte înțeleaptă, care oamenii sunt uimiți, atunci cred că este vremea să mori. There's a whole side of me that wants to gather just reformed leaders and say, it's time to die, brothers. Și uneori îmi vine să-i adun pe liderii aceștia care sunt reformați și să le spun fraților, e vremea să mori. We have this convocation of leaders in the United States called T4G. Most of you are. So it's a tough. Există în Statele Unite o convocare pentru liderii reformați care se numește Împreună pentru Evanghelie. There were 6,000 people at the last one. La ultimul eveniment au fost 6.000 de oameni. It's great preaching, great leaders. Predicare frumoasă, lideri măreți. But you know, when you put the very best, the very prettiest, the most able of all Reformed preachers on the platform at once, I still want to go, you guys ready to die? Dar când îmi pui pe platformă cei mai măreți, cei mai frumoși, cei mai minunați dintre vorbitorii din cercul acesta reformat, tot îmi vine să strig către ei, frații mei, sunteți gata să muriți? You're up there in your $3,000 suits. Sunteți acolo pe scenă și purtați niște îmbrăcăminte de vreo $3.000 de dolari. Eloquent, you're preaching with all your eloquence and your elegance, and it's a wonderful thing. Și folosiți toată eleganța aceasta și elocvența în vorbire. Toate lucrurile sunt ok. But what about Georgie in where he's serving and what he's doing and the people he's ministering from? That glory to this glory? Really? Dar ce spuneți de George și locul în care el slujește? Vă gândiți la gloria aia sau la gloria asta? See, so I sit and I listen to this stuff and I read this text and I go, no, give me this. Și stau și citesc o astfel de chestii și zic, nu vreau chestia aia, vreau așa ceva. I'd rather die in China. Mai degrabă aș muri în China. Than live well in Dayton. Decât să trăiesc bine, să o duc bine în Dayton. Well, what kind of perception? What kind of way of understanding all of this? You know, I'm just going to put this up. Ce felul de care ar trebui să fie înțelegerea noastră cu privire la toate aceste lucruri? So we do not lose heart, he says in verse 16. De oboseală, în versetul 16 spune. Now read verses 17 through 18. Citim versetele 17 și 18. Căci întristările noastre ușoare de clipă lucrează pentru noi, tot mai mult o greutate veșnică de slavă, pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, ci la cele ce nu se văd,
Căci lucrurile care se văd sunt trecătoare, pe când cele ce nu se văd sunt veșnice. First it is inward, not outward. În primul rând, înțelegerea trebuie să fie interioară, nu exterioară. There comes a point where all of us realize that the outer man is going to waste away. Există un moment în care toți dintre noi realizăm că omul exterior va trece. If it's not the environment and the circumstances and the opposition, eventually you just get old. Și dacă nu există opoziția și toate lucrurile astea, greutățile prin care treci, care să facă exteriorul să treacă, cu siguranță vârsta, când vei îmbătrâni, va face ca exteriorul să treacă. I've always been an athlete. I've always been in really good condition and sort of had that attitude. Întotdeauna am fost un atlet și am avut o condiție fizică bună. I kind of consider us family, so I'll tell you something and I hope it doesn't gross you out. Și consider că suntem o familie și vreau să vă mărturisesc ceva care sper că nu o să vă But I know with this facă să vomitați. this outer man dying and decaying, I know what that means. Știu ce înseamnă omul acesta care se trece și Încetul cu încetul se stinge. încetul cu încetul se stinge. Yeah, it's not just because I'm 56 or 57. Nu doar pentru că sunt aproape am 57 de ani. Growing up in Africa, I was bitten by what's called tsetse fly. It's a kind of bug. Când locuiam în Africa, am fost mușcat de o muscă. And it lays a larva that then hatches into little filament worms. Și a lăsat o larvă în țesutul meu, care larva aceasta a dezvoltat în cele din urmă un vierme. They live in your body between your skin and your muscles, lymphatic. Și trăiesc, viermii aceștia trăiesc între piele și mușchi. Este un vierme limfatic. And they replicate in your body. Și ei se multiplică în trup. Now, for most of my life, I contracted this when I was 7. Am luat boala aceasta când aveam 7 ani. And for most of my life, they've been replicating at a rate that looks like this. Și pentru majoritatea vârstei mele, perioada pe care am trăit-o, ei s-au multiplicat folosind o curbă cam așa. But now, ceea ce nu-i prea rău. now there's so many of them in my body that they are replicating at a rate that looks like this. Dar acum sunt așa de mulți în trupul meu încât ei se multiplică ceva de genul acesta. I don't have to wait like Job to die for my body to be filled with worms. Și nu trebuie să aștept asemenea lui Iov pentru ca trupul meu să fie plin de viermi. They'll get in my eyes, so there'll be these little hair-like things swimming across my eyes. Uneori pătrund în ochii mei și simt așa ca și un firicel care pătrunde în ochiul tău. They'll get in my joints, and I have to put ice on my joints to chase them somewhere else. Și uneori vin la încheturi și trebuie să pun gheață ca să-i gonesc în altă parte. I lay down at night and they're looking for warmth, and so they'll mass in my lungs. Uneori când mă așez seara să mă odihnesc, ei caută locul cel mai cald și vin undeva lângă mușchii de lângă plămâni. Can't ever sleep on my back because I feel like I'm drowning. Și de aceea nu pot să dorm niciodată pe spate pentru că simt că mă nec. The outer man is wasting away. Și omul acesta din exterior se trece. But the inner man is being renewed. Dar omul din interior, el se înnoiește. The person on the inside is growing stronger and brighter. Persoana din interior devine mai luminoasă și mai măreață, mai puternică. That happens when we are thinking about the future and not the present. Verse 17. Și în versetul 17, lucrul acesta se întâmplă atunci când ne gândim la viitor, nu la prezent. This doesn't matter to me because I'm looking forward to a glory that's to come.
Și lucrul acesta nu-mi pasă, nu mă interesează pe mine, pentru că eu mă concentrez la lucrurile viitoare care vor veni. And finally in verse 18, when we focus on the eternal and not the temporal. Și în versetul 18 spune că atunci când noi ne concentrăm asupra lucrurilor veșnice, nu temporare. Now stop a minute and I want you to reread that sentence again. Vreau să vă opriți un moment și să recitiți propoziția aceea încă o dată. Read verse, I've lost it here. Versetul 18. Read verse 18 again. Pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, ci la cele ce nu se văd. Căci lucrurile care se văd sunt trecătoare, pe când cele ce nu se văd sunt veșnice. The momentary light afflictions are producing an incomparable weight of glory. Momentary light affliction are producing an incomparable weight of glory. That's in essence verse 17. Întristările noastre ușoare de o clipă lucrează pentru noi o mai multă greutate veșnică. While we are looking at the eternal, not the temporal. În timp ce ne uităm la lucrurile viitoare și nu la cele temporare. If I am focused on this life, on this passing time, then that incomparable weight of glory is not piling up. Dacă ar fi să mă concentrez și să mă gândesc la vremea aceasta de acum, la clipa aceasta de moment, atunci greutatea aceea slavei viitoare nu se va aduna pentru mine, nu se va... So there may be blindness and deadness on the part of the world. Poate că există orbire și moarte în partea aceea a lumii. And there may be foolishness and everything else on the part of some Christians. Și poate că există prostie și o grămadă de alte lucruri din partea unor creștini. And there may be pain and hardship and dying in our bodies. Și poate că în trupurile noastre există încercări și suferințe și moarte. But we're not going to quit. Dar cu toate acestea noi nu renunțăm. We're not even going to be downcast. We're not even going to lose heart. Noi nu vom cădea de oboseală. Because we're headed to glory. Pentru că noi ne îndreptăm către glorie. And our sovereign King is gathering all of his people through the gospel that we preach. Și împăratul nostru suveran își adună toți oamenii în timp ce noi predicăm Evanghelia. But he is gathering his people through the ministry of the new covenant. Care își adună oamenii printr-o slujire a noului legământ. In the Old Testament, we're familiar with the story of Gideon. Și în Vechiul Testament sunteți familiari cu viața lui Gedeon, cu experiența lui Gedeon. I won't tell the whole story, but you know the end of it, right? Vă aduceți aminte sfârșitul Here's the experienței lui Gedeon. Here's the Philistines all in the camp. Filistenii avem pe toți în tabără. Here is Gideon's little small army. Și avem aici armata aceasta mică a lui Gedeon. 3,000 to 300. 3.000 care ajung în cele din urmă 300. And he hands them a torch. Și le dă clay pot. Le dă o torță și un vas de lut. And stick the torch up in the pot and wait. Și le spune, luați torța aceasta și introduceți-o în vasul de lut. And you shout, you surround the enemy, and you shout the glory of the Lord, and you break your clay pot, and you hold up the torch. Și spune, vă duceți în mijlocul taberei dușmanilor, începeți să strigați în timp ce spargeți vasul acela de lut și ridicați torța în sus. And this is what Paul is alluding to, is this Gideon story. Și la această poveste face Pavel aluzie când ne scrie cuvintele acestea. God has put in our clay pots the light of the glory of Christ. În vasele acestea de lut care sunt în noi, El pune lumina Evangheliei. He's crushing the jar of clay and Și El the light. sparge vasul acesta de lut pentru ca lumina Evangheliei, care este torța, să se vadă. Jesus was sitting at table with his disciples. Domnul Iisus stătea la masă cu ucenicii săi. It's toward the last week of his life.
spre ultimele clipe ale vieții lui. And a lady came in and had a jar of sweet, expensive perfume. Și o femeie vine la el și a venit cu un vas în care avea un parfum foarte scump. And in one of the gospel stories it says that she broke the vessel that it was in and poured it on Jesus. Și în una dintre relatările Evangheliei ne se precizează că ea a spart vasul acela de lut și a turnat parfumul la picioarele Domnului Perfume Hristos. filled the room, the fragrance filled the Parfumul, room. aroma aceea, mirosul acela a umplut, mireasma aceea a umplut întreaga cameră. And so we are always carrying about the fragrance of Christ in a broken vessel. Și noi întotdeauna purtăm mireasma lui Hristos în vasele acestea sparte. And like Gideon, we are clay pots with lights inside and treasure the glory of Christ. Și asemenea lui Gedeon, noi suntem vasele acestea de lut, dar în care este Evanghelia slavei lui Hristos. And so, we are crushed, Și așa noi suntem zdrobiți, we are broken, noi suntem distruși, sparși we go through hard times și trecem prin vremuri grele, because the ministry of the new covenant is a ministry of death to us so that there might be life to others. pentru că slujirea aceasta a noului legământ înseamnă moarte pentru noi, pentru ca prin moartea aceasta să însemne viață pentru alții. Let's pray. Haideți să ne rugăm. So, Father, too often we are looking for our glory, Tată, de foarte multe ori ne uităm la gloria noastră, our place and preeminence. la locul nostru, la proeminența noastră. And we forget that what you are doing is that you are breaking us so that you will be seen. Și ce uităm este că Tu ne frângi pe noi pentru că astfel Tu să Te vezi. You said it and we believe it. Tu ai afirmat lucrurile acestea și noi le credem. And we are willing to not only take it as it comes, Și noi suntem gata nu doar să luăm lucrurile așa cum ni le dai Tu, but to embrace it as what you have planned for us. ci să le îmbrățișăm așa cum Tu le-ai planificat pentru noi. Because there is a greater glory to come. Pentru că există o mai mare glorie care va veni. So give us the grace to be this kind of servant of the new covenant. Dă-ne harul acesta să fim astfel de slujitori ai noului legământ. And then people will see the light of the glory of God. Și oamenii vor vedea lumina Evangheliei lui Dumnezeu. And they will see it in the face of Christ. Și o vor vedea în fața lui Hristos, pe fața lui Hristos. And they will be transformed from glory to glory. Și vor fi transformați din glorie în glorie. Make it so. Te rugăm să faci așa. Amin.